La acest vlog care este special. Dar de ce este special? Pentru că mâine este Sfântul Nicolae. De ce? Adică, totuși, Sfântul Nicolae, da. Despre ce se vorbește despre asta? Da, Moș Nicolae vine pe 5 decembrie noaptea și cadourile se văd abia pe 6 dimineața, doar că eu, ca fiecare an, bine, nu știu cât de la mică, da. Le văd noaptea. Deci, hai să vedem ce am primit. Hai să începem cu dulciurile, nu? Cei mai buni lăsăm la urmă. Ce nu-mi place cel mai bun? Deci, ăsta, nu știu, n-am gustat niciodată. Ce e caramel, sărat, ciocolată cu lapte. Asta e că am uitat să zic cremă de. Deci, cremă de caramel, sărat, ciocolată cu lapte. Nu cred că o să placă caramelul, nu-mi place. Și sărat. Nu cred că o să fie bun. Dar, na, ăsta chiar când am încercat, pare bun ca ambalaj, dar asta nu înseamnă că chiar este bun. Deci, hai să vedem ce îmi place, dar nu prea îmi place așa de mult ca altul. Deci, ăsta e pe locul 3 la dulciuri. Adică locul 3. Adică locul 1 care nu-mi place deloc, știi? Locul 2, da. Locul 3 e ăsta. Nu zic că nu-mi place, dar nu. Locul... Stai. Da. Locul 4 e ăsta. Așa. Locul 5 ăsta. Locul 6 ăsta și locul 7 ăsta. La dulciuri. Am și clementine. Astea nu se pun că nu sunt dulciuri. Adică, da, sunt pe dulci, sunt fructe, dar nu sunt dulciuri. Cred că știu ce vreau să zic. Cred că știți ce vreau să zic. Știu, cică. Nu știu, s-a dormit un pic. Deci dacă mă vedeți un pic așa mai adormită, să știți că sunt adormită. Așa, șosete. Dar stai puțin, șoseta asta se sortează cu asta. Așa am uitat să vă zic ceva. Deci pijamalele astea sunt de la tot Moș Nicolae. Deci, da, și pijamalele sunt de la Moș Nicolae. L-am îmbrăcat acum, sunt foarte frumoase. Și hai să vedem următorul lucru. O șosetă. Când vine Moș Crăciun, cred că știți voi, n-are cum să nu știți, deci. Puteți să puneți aici dulciuri, știți? Sau ceva. Orice. Adică să vă pună Moș Crăciun. O să foarte adormită. Să vă pună Moș Crăciun ceva, știți? Adică dulciuri sau jucării, dar nu cred că încape aici jucării. Dar zic doar următorul. Deci vă lăs cei mai buni la urmă. Da, deci asta este a 7-a caracatița mea, sora mare. Fericită? Stați. Nervoasă. Da, cred că știți că am deja caracați, am făcut câteva videouri cu ele. Deci, haideți să trecem la următorul lucru. Stai să fac fericită. Așa. Următorul este un trandafir foarte frumos și aici scrie Love. Nu știu, se vede invers, mi se pare pe cameră, da. Așa, stați. Să vă vedeți ceva. Pam, stați să vă... Foarte frumos, sunt mai multe variante să lumineze. Să vedeți și cum e pe întuneric. Fain, fain, chiar fain. Așa, așa, sau așa, stați. Aprind imediat lumina. Este ambalat în această cutie foarte faină, deci nu arunc pentru orice preț. Și ultimul, deci cel care mi-a plăcut cel mai mult. Nu zic că nu mi-a plăcut celălalt cadou, mi-a plăcut foarte mult și celelalte, dar ăsta, n-ai văzut așa ceva. Moș Crăciun, da, ce așa mare chestie? Hai, dulcearica! Să vedeți voi aici ceva.
Deci, n-ați văzut așa ceva? Ați văzut vreodată așa ceva? Să lansezi un Moș Crăciun pe muzica de Crăciun care e și remixată? N-am văzut eu așa ceva. Adică chiar nu știu. Deci Moș Nicolae pur și simplu mi-a adus ce mi-am dorit. Dar de fapt nu mi-am dorit nu mi-am dorit asta. Dar chiar îmi place. Adică Moș Nicolae știe ce îmi place. Știi ce mi-am dorit, dar de fapt asta nu mi-am dorit, dar de fapt el mi-a adus chiar ce-mi place. Adică nu știu cum să vă explic, pur și simplu dacă ați înțeles să dați un like. Și dacă nu ați înțeles,